În aprilie 1945, soldații aliați au început să elibereze lagărele de concentrare naziste. Ceea ce au găsit nu a fost un lagăr de prizonieri, ci o fabrică a morții. Cadavre stivuite, crematorii active și supraviețuitori reduși la piele și oase. Dar ce a fost mai brutal nu s-a întâmplat înainte de sosire. S-a întâmplat imediat după. Prizonierii i-au executat pe gardienii naziști cu propriile lor mâini. Nu au existat ordine, nici procese, nici limite. Unii au fost împușcați în șir, alții bătuți până la moarte. Mulți capos și membri ai SS au murit în aceeași zi, în tăcere, fără înregistrare, fără milă. Soldații americani s-au uitat în altă parte. În unele cazuri au ajutat. În altele, pur și simplu, nu au intervenit. Dachau, Buchenwald, Bergen-Belsen. Fiecare lagăr eliberat a fost de asemenea scena unei justiții neoficiale, care aproape niciodată nu este menționată. Ce a declanșat acele execuții? Cine le-a permis? Și de ce această parte a istoriei a fost redusă la tăcere timp de decenii? Aceasta este povestea a ceea ce s-a întâmplat după eliberarea lagărelor de concentrare. Eliberarea lagărelor, când infernul și-a deschis porțile. Primăvara anului 1945 a marcat colapsul celui de-al treilea Reich și avansul final al aliaților spre inima Germaniei. Ceea ce au descoperit pe acel drum nu doar că ar transforma sensul moral al războiului, ci ar schimba pentru totdeauna modul în care umanitatea își înțelege propria capacitate de cruzime. În 29 aprilie, unități ale armatei a 7-a americane s-au apropiat de orașul bavarez Dachau. Ceea ce părea inițial un alt lagăr de prizonieri a dezvăluit curând o dimensiune inedită a barbariei. Înainte de a ajunge la intrarea principală, soldații au găsit un tren de marfă oprit pe o linie secundară. În interiorul său, stivuite ca marfă abandonată, zăceau aproape 2000 de cadavre într-un stadiu avansat de descompunere. Scena, nemișcată, dar elocventă, a paralizat chiar și veterani care combătuseră timp de 500 de zile pe continentul european. Impactul nu a fost doar vizual. Mirosul, dens, dulce și bolnăvicios, impregna uniforma, pielea, memoria. Era o prezență ce nu putea fi ignorată sau înțeleasă imediat. Ceea ce a urmat nu a fost o bătălie, ci un tranzit către inexplicabil. La intrarea în lagăr, trupele americane s-au confruntat cu figuri umane lipsite de orice demnitate fizică. Bărbați scheletici, înveliți în zdrențe cu dungi, avansau cu dificultate, târându-și picioarele către cei care, în acel moment, întruchipau promisiunea improbabilă a vieții. Mulți cântăreau mai puțin de 40 de kilograme. Unii nu se puteau ține pe picioare. Alții cădeau înainte de a putea rosti un cuvânt. Într-un colț al lagărului, 3 figuri purtau un steag alb. Un ofițer elvețian al Crucii Roșii, împreună cu 2 membri ai SS, a declarat predarea oficială a complexului. În interior, peste 30.000 de prizonieri supraviețuiau în condiții de înfometare, boală și supraaglomerare. Barăcile, proiectate să adăpostească câteva sute de persoane, conțineau acum peste 1000 fiecare. Afară, între clădiri, zăceau trupurile celor care nu reușiseră să reziste până în ultima zi. Soldații au descoperit camere de tortură, încăperi pline de cadavre și crematorii încă fierbinți. Unele trupuri muriseră doar cu câteva ore înainte. Altele erau în stadii avansate de putrefacție. Structurile, funcționale și ordonate, dezvăluiau o logică perversă.
Fiecare colț fusese proiectat pentru a optimiza dezumanizarea, excluderea sistematică a oricărei speranțe. Doctrina militară îi pregătise pe acești bărbați să înfrunte armate inamice, nu să găsească dovezi ale unui exterminiu industrializat. Linia dintre inamic predat și făptuitor de crime devenea neclară. Emoțiile fluctuau între stupoare, furie și o paralizie morală fără precedent. Scene similare s-au repetat în mai multe puncte de pe hartă. La Bergen-Belsen, forțele britanice au găsit 60.000 de prizonieri trăind printre mii de cadavre. La Auschwitz, trupele sovietice au descoperit depozite pline de păr uman, proteze dentare, pantofi de copii. La Buchenwald, americanii au găsit peste 20.000 de supraviețuitori, printre care sute de copii. În fața a ceea ce nu putea fi contestat, reacția aliaților nu a fost doar militară. Generalul Eisenhower, vizitând lagărul Ohrdruf cu săptămâni înainte, a ordonat documentarea sistematică a tuturor celor descoperite. Fotografii, filme, mărturii, nu ca strategie, ci ca previziune istorică. Înțelegea că într-o zi, oroarea avea să fie pusă sub semnul întrebării de cei care nu o trăiseră. Pentru prizonieri, eliberarea nu a fost doar un fapt fizic, ci o ruptură emoțională profundă. Bucurie, ușurare, confuzie, furie. Totul converge într-un moment ce nu putea fi clasificat în termeni convenționali. Inversarea puterii a fost bruscă. Cei care fuseseră omnipotenți, gardienii SS, capos colaboratori, s-au trezit deodată la același nivel cu victimele lor. Unii au încercat să fugă, alții s-au deghizat în prizonieri. Dar nimic nu putea șterge chipurile lor și nici amintirea faptelor lor din memoria celorlalți. Eliberarea a adus cu sine o tranziție fără manual. Doctrina militară nu oferea instrucțiuni despre cum să acționeze în fața unei crime în masă, în afara câmpului de luptă. Normele războiului tradițional nu se aplicau unui inamic care încălcase toate principiile posibile ale umanității. În acest vid legal și moral au apărut răspunsuri umane complexe. Unii soldați au încercat să mențină disciplina. Alții, în tăcere, au permis ca anumite acte să aibă loc fără a interveni. Justiția formală încă nu exista în acel scenariu. Ceea ce exista era o nevoie disperată de a rupe ciclul de neputință care definise viața prizonierilor. Primele rapoarte oficiale au minimalizat aceste episoade. Accentul a fost pus, în mod de înțeles, pe documentarea ororii naziste. Dar în umbrele eliberării se conturau decizii etice la fel de dificile ca și actul de a rezista în captivitate. Tăcerea ulterioară nu a șters acele momente, doar le-a lăsat fără limbaj public. Eliberarea lagărului Dachau nu a fost pur și simplu un act de salvare, ci o confruntare directă între idealismul unui război just și realitatea brutală a ceea ce acel război încercase să oprească. A fost un moment de revelație fără consolare. Acolo, soldații nu au găsit doar victime, s-au confruntat, nepregătiți, cu posibilitatea de a deveni, chiar și pentru o clipă trecătoare, executanți ai unei justiții ce nu mai putea aștepta. Zidul din Dachau, unde răzbunarea a trăs răspunsul. Prim, după amiaza zilei de 29 aprilie 1945, a marcat o inversare radicală a puterii în interiorul lagărului de concentrare Dachau. Mașinăria de dominație, care supusese 10.000 de oameni timp de ani întregi, s-a prăbușit în câteva ore. Foștii stăpâni s-au văzut brusc dezarmați, înconjurați de cei pe care îi torturaseră și de soldați care abia puteau procesa ceea ce tocmai văzuseră. Comandanții superiori ai spărăsiseră lagărul cu puțin timp înainte de sosirea trupelor aliate, lăsând în urmă subordonați și personal administrativ.
Mulți au încercat să se deghizeze, să se amestece printre prizonieri sau să pretindă funcții medicale. Soarta lor depindea mai puțin de ceea ce făcuseră și mai mult de cine îi găsea primul. Comanda temporară a lagărului fusese predată de un locotenent SS autorităților americane, care au stabilit un control inițial. Cu toate acestea, trupele intrau din diferite direcții și fără o coordonare clară. Fiecare grup se confrunta cu o nouă manifestare a groazei: cadavre stivuite, crematorii în funcțiune, copii muribunzi. Fiecare descoperire intensifica indignarea. Într-unul dintre sectoarele lagărului, aproape de spital, exista o curte înconjurată de ziduri, folosită pentru depozitarea cărbunelui. Acolo, aproximativ 50 de membri ai SS au fost adunați sub custodie. În timp ce comandantul batalionului, un ofițer cu experiență de luptă, organiza pozițiile defensive și se retrăgea temporar pentru a coordona operațiunile, inevitabilul s-a produs. Au izbucnit focurile de armă. O mitralieră a fost acționată asupra prizonierilor germani. Când ofițerul s-a întors, a găsit mai mulți căzuți lângă zid. A oprit execuția și a ordonat disciplină imediată. Scena a rămas întipărită în memoria celor care au fost martorii haosului, dar și în rapoartele militare ulterioare. Justificarea imediată a fost că prizonierii încercaseră să evadeze. Totuși, investigațiile interne au stabilit că nu a existat o astfel de tentativă. Declanșatorul fusese emoțional, nu tactic. Unii soldați, copleșiți de suferința pe care tocmai o văzuseră, au trecut o linie invizibilă între justiție și răzbunare. Alte episoade similare au avut loc în aceeași zi. Aproape de gara lagărului, 4 soldați germani au fost executați sumar de un ofițer american, care îi găsise ascunși într-un vagon de marfă, imediat după ce văzuse trenul plin cu cadavre. Unul dintre oamenii săi s-a urcat în vagon și i-a terminat pe răniți pentru a se asigura că nu supraviețuiesc. În interiorul lagărului principal, ofițerii americani au organizat prizonierii germani după afiliere. Soldații Wehrmachtului au fost separați de personalul SS. Cei din urmă au fost duși într-o zonă restricționată. Potrivit mai multor mărturii, au fost executați chiar acolo, de către soldați americani înarmați cu puști, pistoale și arme improvizate. Numărul total al celor executați în acea după-amiază este disputat. Unele surse senzaționaliste au vorbit despre sute de morți. Cele mai solide rapoarte, bazate pe investigații interne ale armatei SUA, estimează că între 30 și 50 de membri ai SS au fost uciși după capitularea lagărului. Execuțiile nu s-au limitat la personalul în uniformă. Foștii prizonieri au luat și ei represalii. Unii gardieni au fost bătuți cu unelte de lucru, alții strangulați cu cerceafuri. Capos, prizonieri care exercitau funcții de putere în captivitate, au fost ținta unor răzbunări deosebit de intense. Mulți dintre ei erau ușor de identificat prin istoricul lor de brutalitate și privilegiile vizibile. În unele cazuri, prizonierii și-au împărtășit motivele cu soldații aliați. Arătau tatuajele SS de sub braț, indicau cicatrici sau spuneau pur și simplu numele celor care le uciseseră familiile. Soldații, uneori, nu doar că nu au intervenit, ci au oferit arme rudimentare supraviețuitorilor. Linia dintre responsabilitate individuală și mânie colectivă a devenit aproape imposibil de trasat. Unii soldați americani au privit linșajele fără să intervină. Alții, deși instruiți să respecte legile războiului, s-au simțit incapabili să se opună justiției directe la care asistau. În acel context, legalitatea și-a pierdut forța normativă. Armata Statelor Unite a desfășurat o investigație formală.
Locotenent colonelul responsabil de raport a confirmat încălcări ale Convenției de la Geneva, inclusiv execuții sumare ale prizonierilor predați. S-au recomandat consilii de război pentru mai mulți ofițeri implicați, dar procedurile nu au fost niciodată inițiate. Raportul a fost trimis generalului George S. Patton, atunci guvernator militar în Bavaria. Potrivit mai multor surse, acesta s-a respins fără alte formalități. Justificarea tacită era simplă. După ce văzuseră acei oameni, să-i judeci pentru că au reacționat nu părea sustenabil din punct de vedere etic. Avocatul militar care a revizuit cazul a scris o concluzie care rezuma ambivalența generală. Ceea ce s-a întâmplat era ilegal, dar nu putea fi evaluat în afara contextului extrem în care a avut loc. Pentru mulți ofițeri, groaza trăită la Dachau a sfărâmat cadrele morale convenționale. Spre deosebire de alte locuri emblematice din lagăr, zidul curții de cărbune nu poartă nicio inscripție, nicio placă nu amintește ce s-a întâmplat acolo în acea după-amiază. Rămâne ca un simbol mut al momentului în care rolurile s-au inversat și eliberatorii s-au confruntat cu o dilemă etică fără precedent. Cum să acționezi când legea nu este suficientă pentru a răspunde răului? Când prizonierii au preluat controlul, răzbunarea pe care nimeni n-a putut-o opri, când porțile lagărului Dachau s-au deschis în 29 aprilie 1945, prizonierii nu au fugit și nici nu au sărbătorit. Ani de zile învățaseră că orice speranță era periculoasă. Eliberarea a fost la început o tăcere desconcertantă. Doar când au înțeles că gardienii erau dezarmați și soldații aliați nu erau o iluzie, a început adevărata reacție. Structura ierarhică a lagărului, impusă de SS, s-a prăbușit imediat. În acel nou vid au ieșit la suprafață emoții reprimate de multă vreme: ușurare, doliu, furie. Furia nu s-a exprimat doar în cuvinte sau lacrimi, ci în acțiuni îndreptate împotriva celor care, timp de ani, exercitaseră puterea. Primii vizați au fost capos, prizonieri cărora SS le delegase funcții de control. Deși erau și ei deținuți, mulți îmbrățișaseră cu brutalitate rolul care le oferea privilegii în detrimentul colegilor. Unii se remarcau prin cruzime, alții prin faptul că trădaseră, bătuseră sau chiar omorâseră prizonieri aflați sub supravegherea lor. Căderea lor a fost rapidă și violentă. În barăci, capoși au fost identificați, târâți, spânzurați de grinzi improvizate sau bătuți cu unelte din lagăr. Spre deosebire de gardienii germani, apropierea lor de victime făcea ca represaliile să fie mai personale, mai viscerale. Unii au fost uciși în grup, alții în secret, noaptea, fără martori și fără proces. Au fost uciși și gardieni SS care au încercat să se camufleze printre deținuți. Deși au renunțat la uniformă, existau detalii imposibil de ascuns: tatuaje sub braț, trăsături recognoscibile, povești pe care alții nu le uitaseră. Au fost localizați, expuși și executați. Adesea, armele erau improvizate, țevi de metal, pietre, cuțite artizanale. Răzbunarea nu era organizată, dar era implacabilă. În mijlocul haosului, unii soldați americani au intervenit. Au încercat să îi separe pe agresori de victime, să stabilească ordine, să evite linșajele. Dar mulți alții, înțelegând contextul, au ales să privească în altă parte. Unii chiar au oferit arme rudimentare prizonierilor. Autoritatea formală exista, dar în acele momente inițiale, controlul real era în mâinile celor care tocmai își recăpătaseră libertatea. Nu toată violența a fost spontană.
În unele sectoare ale lagărului au apărut forme rudimentare de justiție organizată. Prizonieri politici cu experiență administrativă sau juridică au coordonat tribunale improvizate. Se adunau mărturii, se formulau acuzații, se dictau sentințe. Execuțiile erau rapide, dar nu arbitrare. Se căuta, în haos, o formă de justiție care să se apropie de demnitatea care le fusese negată. Acest fenomen nu a fost exclusiv pentru Dachau. La Buchenwald, rețeaua de rezistență clandestină pregătise liste cu colaboratori. De îndată ce naziștii au început să se retragă, controlul a fost preluat de prizonieri, care au aplicat o justiție expeditivă. La Bergen-Belsen, deși forțele britanice au menținut un control mai strict, au existat și acolo reglări de conturi sub acoperirea nopții. Gradul și forma represaliilor au variat în funcție de context, dar aveau o logică comună: recâștigarea agendei în același spațiu în care fusese sistematic anulată. Pentru mulți, nu era vorba doar de răzbunare, ci de restabilirea unui minim de ordine morală. Reacțiile soldaților aliați au fost diverse. Unii s-au simțit profund tulburați de ceea ce au văzut. Alții au înțeles aceste acțiuni ca un răspuns inevitabil, chiar legitim. Medici, capelani și ofițeri au scris în jurnalele lor că, deși nu puteau justifica legal acele acte, nici nu le puteau condamna etic. În unele cazuri, soldații au spus că preferau ca prizonierii înșiși să facă dreptate. Simțeau că asta ajuta la restaurarea demnității lor. Pentru bărbați și femei care trăiseră ani de zile ca obiecte de unică folosință, a decide soarta călăilor lor reprezenta o formă extremă, dar de înțeles, de recucerire a umanității proprii. În noaptea de după eliberare, violența a continuat într-o formă mai tăcută. În Barăci, Kapos și informatori au fost uciși fără zgomot. Se estimează că între 20 și 40 dintre ei au murit în acea noapte prin asfixiere, strangulare sau lovituri deliberate tăcute. Dimineața următoare a adus o liniște fragilă și o administrație militară mai structurată. Rapoartele oficiale abia menționează aceste acte. Se vorbește despre incidente în timpul tranziției de autoritate, acte spontane ale civililor sau tensiuni interne. Prioritatea a trecut rapid la organizarea sanitară, distribuirea alimentelor și transferul prizonierilor. Procesele formale pentru crime de război începeau să se contureze, iar represaliile spontane nu aveau loc în acea narațiune ordonată. Pentru mulți supraviețuitori, aceste episoade au rămas un secret complex. Nu era un motiv de mândrie, dar nici de regret. Reprezentau un amestec de nevoie emoțională, justiție morală și răspuns uman crud la un sistem de opresiune fără precedent. În timp, unii au dat mărturie, alții nu au vorbit niciodată despre ce s-a întâmplat. În memoria colectivă a Holocaustului, aceste momente au rămas într-o zonă neclară, nici complet ascunse, nici pe deplin recunoscute. Lagăre în revoltă. Când justiția a izbucnit din haos. Modelul de represalii împotriva personalului lagărelor nu s-a desfășurat doar la Dachau, ci și în constelația de lagăre de concentrare eliberate în ultimele luni ale războiului. Fiecare eliberare a avut caracterul său distinctiv, modelat de moment, de condiția prizonierilor supraviețuitori, de componența forțelor eliberatoare și de circumstanțele locale. Cu toate acestea, în majoritatea lagărelor unde mai rămăseseră gardieni SS sau Kapos în momentul eliberării, a avut loc un anumit tip de represalii, de la violență spontană până la execuții organizate. Ohrdruf, un sublagăr al Buchenwald, situat în centrul Germaniei,
a devenit primul lagăr de concentrare nazist de pe teritoriul german eliberat de forțele americane, când unități ale Diviziei a 4-a blindate și Diviziei a 89-a de infanterie au ajuns acolo în 4 aprilie 1945. Spre deosebire de Dachau și alte lagăre importante, Ohrdruf fusese abandonat în grabă. Personalul SS încercase să elimine dovezile, forțând deținuții să dezgroape și să ardă cadavre din gropile comune, apoi executându-i pe acești muncitori și fugind înainte de sosirea americanilor. În ciuda fugii gardienilor, la Ohrdruf au avut loc și represalii. Mai mulți bărbați SS, care își aruncaseră uniformele și se ascunseseră printre civili, au fost capturați de localnici și predați forțelor americane sau, în unele cazuri, direct foștilor prizonieri rămași în zonă. Potrivit relatărilor fragmentare, cel puțin 7 membri SS au fost bătuți până la moarte de foști prizonieri, iar trupurile lor au fost expuse la intrarea în lagăr. Ohrdruf a devenit notoriu când generalul Dwight D. Eisenhower l-a vizitat în 12 aprilie, însoțit de generalii George S. Patton și Homer Bradley. Confruntat cu dovezile atrocităților, Patton s-a simțit fizic rău. Eisenhower a ordonat o documentare exhaustivă și a insistat ca unitățile care nu erau implicate direct în luptă să fie duse să vadă lagărul. De asemenea, a ordonat primarului și locuitorilor orașului vecin Gotha să viziteze locul, respingând afirmațiile lor de ignoranță față de ce se întâmplase. Buchenwald, unul dintre cele mai mari lagăre de concentrare din Germania propriu-zisă, a prezentat un alt scenariu. Când forțele americane ale diviziei a 6-a blindate au ajuns la lagărul principal în 11 aprilie 1945, o organizație internă de rezistență preluase deja controlul. Această rețea clandestină, formată în principal din prizonieri politici germani și prizonieri de război sovietici, obținuse arme în secret, stabilise sisteme de comunicare și se pregătise pentru momentul în care controlul SS s-ar slăbi. Când SS a început evacuarea Buchenwald la începutul lunii aprilie, forțând mii de prizonieri în marșuri ale morții, rezistența a acționat. Pe 11 aprilie, când trupele americane se apropiau, prizonierii au cucerit turnurile de veghe, au dezarmat gardienii rămași și au instaurat controlul asupra lagărului. Când au ajuns trupele americane, au găsit o administrație a prizonierilor deja funcțională, care separase personalul SS și colaboratorii de restul populației. Jorge Semprún, un supraviețuitor spaniol, devenit ulterior scriitor de renume, a descris în memoriile sale Scrisul sau viața, cum Comitetul de Rezistență a condus represalii sistematice. Comitetul Internațional al Lagărului întocmise liste. Știau cine ucisese, cine torturase, cine furase mâncarea muribunzilor. Când au sosit americanii, zeci de SS și capos se aflau deja în închisoarea lagărului, păziți de prizonieri înarmați. Execuțiile de la Buchenwald au fost mai organizate decât violența spontană de la Dachau. Conform mărturiilor prizonierilor de război sovietici, aproximativ între 80 și 100 de membri SS și capos au fost executați după proceduri rudimentare de tribunal organizate de Comitetul Prizonierilor. Metodele au inclus spânzurări, împușcături cu arme capturate și, în unele cazuri, obligarea gardienilor să adopte aceleași poziții de tortură pe care le impuseseră prizonierilor. Forțele americane au permis în mare parte ca aceste proceduri conduse de prizonieri să continue câteva zile înainte de a stabili autoritatea militară asupra întregului lagăr. Până atunci, majoritatea autorilor identificați fuseseră deja supuși represaliilor. Colonelul Robert Allen, din grupul al 12-lea de armate,
a comentat ulterior: "Am înțeles că asistam la o justiție inversată, dar după ce acești oameni suferiseră, cine eram noi să-i judecăm?" Bergen-Belsen, eliberat de forțele britanice în 15 aprilie 1945, a prezentat cele mai catastrofale condiții umanitare din orice lagăr occidental. Divizia a 11-a blindată britanică a găsit aproximativ 60.000 de prizonieri, majoritatea grav bolnavi de tifos, tuberculoză și dizenterie, trăind printre circa 13.000 de cadavre neîngropate. Ofițerul medical britanic care a intrat primul l-a descris ca un loc de coșmar. Cei vii zăceau printre morți, fără mâncare de zile întregi, fără apă, toți în suferință de nedescris. Prioritatea imediată la Bergen-Belsen a fost asistența medicală, mai degrabă decât securitatea sau justiția. Totuși, britanicii au implementat o abordare distinctă față de personalul lagărului. Spre deosebire de forțele americane la Dachau sau Buchenwald, ei au folosit sistematic membrii SS capturați în operațiunile de curățare. Aproximativ 80 de gardieni SS au fost obligați să manipuleze cadavrele cu propriile mâini, cărând trupuri în gropi comune. În timpul acestui proces, li s-a interzis utilizarea echipamentului de protecție împotriva bolilor. Potrivit rapoartelor medicale britanice, circa 20 de gardieni au contractat tifos de la cadavre și au murit în câteva zile. Această participare forțată în sarcinile de înmormântare a reprezentat o formă diferită de represalii, mai puțin violentă imediat, dar la fel de fatală pentru mulți gardieni. A servit și ca o declarație psihologică puternică, forțându-i pe făptași să confrunte dovezile fizice ale crimelor lor. Capitanul britanic Derek Sington, care a supervizat operațiunea, a menționat: "I-am făcut să privească fiecare chip înainte de înmormântare. Unii au plâns, alții au vomitat. Nu am simțit nimic pentru ei." Deși violența organizată de prizonieri a fost mai puțin documentată la Bergen-Belsen decât la Buchenwald sau Dachau, mărturiile supraviețuitorilor indică faptul că, noaptea, în afara controlului britanic, Kapos și informatorii identificați au fost supuși represaliilor violente. Josef Rosenwasser, un supraviețuitor polonez, și-a amintit: "După căderea întunericului, am reglat conturile. Cei care fuseseră cei mai cruzi au fost duși în spatele baracilor. Puțini au trăit până dimineață." În lagărele eliberate de forțele sovietice, represaliile au luat adesea forme mai extinse. La Majdanek, lângă Lublin, Polonia, eliberat în iulie 1944, autoritățile sovietice au încurajat identificarea gardienilor și Kapos, spânzurând public pe cei capturați. La Sachsenhausen, la nord de Berlin, trupele sovietice au permis represalii extinse din partea prizonierilor împotriva personalului capturat înainte de a stabili controlul militar. Un caz deosebit de impactant a avut loc în lagărul Janovska, lângă Liov, unde forțele sovietice au capturat câteva zeci de gardieni care încercau să fugă spre vest. În loc să-i aresteze, comandantul sovietic i-a predat prizonierilor supraviețuitori cu cuvintele: "Aceștia sunt ai voștri, să-i judecați." Niciunul dintre gardieni nu a supraviețuit nopții. Modelul din toate aceste scenarii de eliberare relevă nu doar violență spontană, ci o interacțiune complexă între prioritățile militare, reacțiile individuale ale soldaților în fața atrocităților descoperite și nevoile psihologice ale supraviețuitorilor. Comandanții militari s-au confruntat cu situații fără precedent, care nu erau prevăzute în doctrinele convenționale despre tratamentul prizonierilor de război. Soldați și ofițeri individuali au luat decizii în acel moment care reflectau propriile cadre morale când s-au confruntat cu dovezi ale atrocităților sistematice. Pentru supraviețuitorii care au participat la acte de represalii,
Acele momente au reprezentat o recâștigare a agenției după ani de neputință absolută. Un supraviețuitor din Bergen-Belsen a explicat ulterior: pentru noi nu era doar răzbunare, era restaurarea ordinii morale. Cei care pervertiseră toate valorile umane trebuiau să răspundă nu în fața unui tribunal îndepărtat, ci în fața noastră, cei care le-am fost martori ai crimelor și care, într-un fel, am supraviețuit. Variația semnificativă în răspunsurile militare la represaliile prizonierilor, de la permisiunea implicită de la Dachau până la abordarea mai controlată de la Bergen-Belsen, a reflectat nu doar diferențele de filozofie de comandă, ci și înțelegerea în evoluție rapidă a ceea ce reprezentau lagărele de concentrare. Pe măsură ce se acumulau dovezi în mai multe eliberări, forțele aliate au început să dezvolte abordări mai sistematice pentru documentarea crimelor și conservarea dovezilor pentru viitoare procese. Totuși, în acele prime momente haotice ale eliberării, când oroarea completă a sistemului nazist abia începea să fie înțeleasă, distincția dintre justiție și răzbunare s-a dizolvat temporar. În vidul dintre colapsul autorității naziste și instaurarea guvernului militar aliat, supraviețuitorii și-au aplicat propria formă de socoteală, una care avea să dispară în mare măsură din istoriile oficiale, dar care va rămâne de neșters în memoria lor. Răzbunarea permisă, când comandanții au întors privirea. Răspunsul militar oficial la represaliile prizonierilor împotriva personalului lagărelor relevă o profundă ambivalență. În teorie, forțele aliate operau în baza unor cadre legale clare privind tratamentul prizonierilor inamici. Convențiile de la Haga din 1890 și 9 și 1907, precum și Convenția de la Geneva din 1929, stipulau că combatanții care se predau, indiferent de faptele lor anterioare, aveau dreptul la protecție. Totuși, confruntați cu criminalitatea extraordinară a sistemului de lagăre de concentrare, mulți comandanți au luat decizii calculate de a suspenda temporar aceste principii. Modul în care generalul George S. Patton a gestionat investigația de la Dachau exemplifică această tensiune între legea militară formală și judecata morală situațională. În calitate de guvernator militar al Bavariei, Patton a primit raportul detaliat al locotenent-colonelului Joseph Whittaker, care documenta încălcări clare ale legilor războiului comise de personalul american. Raportul includea mărturii sub jurământ, dovezi fotografice și recomandări pentru procese militare. În loc să urmeze aceste recomandări, se spune că Patton a rupt raportul, îngropând efectiv investigația. Într-o însemnare privată din jurnalul său, Patton a scris: "Dușmanii cu care avem de a face acum nu sunt soldați convenționali, ci criminali de cea mai josnică speță." Deși nu putem coborî la metodele lor, nici nu putem judeca reacțiile unor oameni care au văzut asemenea lucruri prin standarde normale. Această perspectivă, că justiția militară convențională era inadecvată pentru a răspunde crimelor fără precedent, a influențat deciziile de comandă pe întreaga linie a frontului de eliberare. La nivel operațional, aceasta s-a tradus în lacune deliberate de supraveghere. Locotenent-colonelul Felix Sparks, care a încercat să oprească execuțiile în curtea de cărbune de la Dachau, a păstrat totuși o atitudine permisivă față de alte forme de represalii. În raportul său de după acțiune, a menționat că oamenii săi au segregat personalul SS pentru procesare, fără a specifica în ce consta această procesare. În mod similar, când a fost informat că foști prizonieri atacau capos identificați, și-a instruit ofițerii să se concentreze pe stabilirea securității perimetrale, în loc să intervină în chestiunile interne ale lagărului.
Rapoartele poliției militare din acea perioadă reflectă o ambiguitate sistematică în documentarea represaliilor prizonierilor. O înregistrare tipică putea nota: foști prizonieri neidentificați ar fi participat la acțiuni disciplinare neautorizate împotriva personalului lagărului. Poliția militară nu a putut interveni din cauza personalului insuficient și a priorității medicale. Acest limbaj birocratic masca realitatea unor crime brutale din răzbunare, oferind în același timp un traseu documentar care recunoștea evenimentele fără a atribui responsabilitate forțelor aliate. Crucea Roșie Internațională, prezentă în mai multe locuri de eliberare, a menținut o poziție strict neutră, concentrându-se exclusiv pe asistența umanitară acordată supraviețuitorilor. Totuși, comunicațiile interne ale Crucii Roșii dezvăluie cunoașterea represaliilor. Un delegat elvețian din Dachau a scris sediului de la Geneva: autoritățile militare par să fi suspendat temporar protocoalele normale pentru prizonieri. Având în vedere circumstanțele, acest lucru poate fi inevitabil. Rolul nostru trebuie să rămână axat pe cei vii care necesită îngrijiri urgente. Statutul legal al personalului lagărelor de concentrare se situa într-o zonă gri care a facilitat această abordare. Deși tehnic erau prizonieri de război cu drept la protecție conform Convenției de la Geneva, participarea lor la crime împotriva umanității îi plasa într-o categorie diferită în mintea ofițerilor aliați. Generalul de divizie Maxwell Taylor a exprimat această perspectivă succint: bărbații în uniforme SS din aceste lagăre nu sunt soldați, sunt carcerieri și călăi. Regulile războiului nu au fost concepute având în vedere astfel de oameni. Această ambiguitate se extindea și la documentație. În rapoartele militare, gardienii SS executați erau uneori enumerați ca morți în timp ce încercau să scape sau categorisiți sub pierderi în timpul operațiunilor de securitate. În alte cazuri, decesele pur și simplu nu erau înregistrate, creând lacune statistice care ascundeau adevărata amploare a represaliilor. Capelanii militari care au asistat la eliberare oferă o perspectivă deosebit de revelatoare asupra calculelor morale implicate. Rabinul Herschel Schachter, care a intrat în Buchenwald cu forțele americane, a reflectat ulterior: dintr-o perspectivă spirituală, nu puteam aproba uciderea, nici măcar a acestor monștri. Totuși, m-am simțit incapabil să intervin când supraviețuitorii îi identificau pe cei care îi torturaseră. În acel moment, am înțeles că moralitatea convențională nu oferea un răspuns adecvat la ce se întâmplase în acele locuri. Capelanii creștini au exprimat puncte de vedere similare. Părintele Edward Doyle, care a însoțit trupele la Dachau, a scris în raportul său: deși biserica învață iertarea, învață și dreptatea. Ce dreptate ar putea răspunde pentru aceste crime? Poate doar cea oferită direct de cei care au suferit. Pentru comandanții militari, soluția rapidă a fost să permită o scurtă perioadă de represalii nerecunoscute oficial, înainte de a stabili un control mai complet. Această abordare a eliminat pe cei mai notorii făptași, permițând în același timp inițierea unor procese mai ordonate pentru colectarea probelor și pregătirea proceselor formale pentru crime de război. Această politică informală a creat o justiție de tranziție care a servit drept punte între regimul nazist și guvernarea militară aliată. Le-a oferit supraviețuitorilor o formă de agenție în acea tranziție, o socoteală finală cu călăii lor imediați, înainte ca mecanismele mai lente ale justiției internaționale să intre în vigoare. Justiție fără lege, ziua în care aliații au trecut linia. Execuția personalului lagărului care se predase prezintă un profund dilema etică.
Conform standardelor legale stabilite, uciderea combatanților inamici dezarmați constituie o crimă de război, indiferent de acțiunile lor anterioare. Cu toate acestea, contextul acestor execuții, confruntarea imediată cu dovezi ale unui genocid sistematic, provoacă cadrele morale convenționale. Această tensiune între principiul legal și reacția emoțională ridică întrebări fundamentale despre justiție în contextul unei atrocități. Poziția legală pare clară. Convențiile de la Haga au stabilit că inamicii care se predau trebuie tratați uman. Convenția de la Geneva din 1929 interzicea explicit violența împotriva vieții și persoanei, în special uciderea de orice fel, mutilarea, tratamentul crud și tortura, împotriva prizonierilor care depuseseră armele. Conform acestor standarde, execuția gardienilor SS la Dachau și în alte lagăre constituia o încălcare clară a legilor războiului. Totuși, aceleași cadre legale s-au dovedit complet inadecvate pentru a preveni sau pedepsi crimele comise în interiorul lagărelor. Naziștii au încălcat sistematic toate principiile dreptului internațional umanitar, operând o mașină de ucis care a luat milioane de vieți. Justiția convențională părea insuficientă pentru a aborda astfel de crime de o asemenea amploare. Filosofa Hannah Arendt, reflectând asupra Holocaustului, a sugerat că conceptele morale și legale tradiționale erau inadecvate în fața a ceea ce ea a numit răul radical, o acțiune sistematică ce depășește răutatea umană obișnuită. În astfel de contexte, argumenta ea, cadrele convenționale de justiție pot colapsa temporar, necesitând răspunsuri etice noi. Pentru supraviețuitorii care au participat la acte de răzbunare, principiile legale abstracte aveau puțină relevanță în fața experienței directe a cruzimii sistematice. Mulți exprimau sentimentul că justiția convențională, cu garanțiile sale procedurale, standardele probatorii și indulgența potențială, nu ar fi putut niciodată să abordeze adecvat ce au îndurat. Un supraviețuitor de la Dachau, care a participat la bătaia mortală a unui capo și a explicat ulterior acțiunile nu ca răzbunare, ci ca restaurare a ordinii morale într-o lume răsturnată. Tribunalele ar cere dovezi și crime specifice, dar cum ai putea documenta ani de mici torturi zilnice, de tortură psihologică, de a vedea alți prizonieri bătuți pentru distracția gardienilor? Sistemul judiciar formal, cu accentul său pe acte criminale individuale, părea inadecvat pentru a trata dezumanizarea sistematică. Perspectiva soldaților eliberatori adaugă o altă dimensiune acestui calcul etic. Oamenii instruiți să respecte dreptul militar au început să-și pună la îndoială principiile fundamentale când s-au confruntat cu dovezi ale unui genocid industrializat. Protocoalele normale privind prizonierii inamici păreau brusc triviale, chiar obscene, în umbra camerelor de gazare și a crematoriilor. După cum a scris un ofițer american acasă, "Ce am găsit aici mă face să înțeleg de ce Dumnezeu a distrus Sodoma. Există lucruri atât de malefice încât nu li se poate permite să existe." Tensiunea dintre disciplina militară și indignarea morală a creat situații imposibile pentru soldații individuali. Un mitralior care a tras asupra bărbaților SS, care se predaseră la Dachau, a descris ulterior că s-a simțit în afara sinelui, privindu-și acțiunile cu oroare detașată, fără a se putea opri. Alții au vorbit despre o claritate morală temporară, o convingere că, în acel context specific, restricțiile normale privind uciderea inamicilor dezarmați pur și simplu nu se aplicau. Această suspendare a eticii convenționale reflectă ceea ce filosoful Michael Walzer numește problema mâinilor murdare în circumstanțe extreme.
Walzer sugerează că, în anumite scenarii de criză, interdicțiile morale normale pot fi temporar depășite, dar pata morală a încălcării rămâne. Soldatul care permite sau participă la execuții răzbunătoare poate răspunde unei intuiții morale autentice că dreptatea cere o astfel de acțiune și totuși să poarte responsabilitatea încălcării unor principii mai profunde. Complexitatea etică se extinde dincolo de acțiunile individuale la răspunsurile instituționale. Autoritățile militare care au permis tacit execuțiile răzbunătoare în timp ce mențineau o negare oficială, au făcut un compromis moral, creând spațiu pentru pedepse extrajudiciare, fără autorizare formală, au recunoscut insuficiența mecanismelor convenționale de justiție, evitând în același timp responsabilitatea instituțională pentru consecințe. Juristul Telford Taylor, care mai târziu a fost avocat al acuzării la Nürnberg, a observat că represaliile din timpul eliberării existau într-o zonă gri între răzbunare și justiție, reflectând insuficiența cadrelor legale existente pentru a aborda atrocități fără precedent. Justiția formală de la Nürnberg avea să sosească abia peste câteva luni, iar în acel interval, răspunsurile umane brute au umplut golul. Dintr-o perspectivă deontologică, axată pe corectitudinea intrinsecă a acțiunilor, uciderea prizonierilor predați rămâne greșită, indiferent de crimele lor anterioare. Dintr-un punct de vedere consecințialist, care evaluează acțiunile în funcție de rezultate, represaliile ar putea fi justificate dacă ar oferi închidere psihologică supraviețuitorilor sau ar descuraja viitoare atrocități. Niciun cadru nu surprinde complet complexitatea morală a acestor evenimente. Poate cea mai provocatoare este întrebarea privind responsabilitatea morală în circumstanțe extreme. Eliberatorii și supraviețuitorii care au participat sau au permis aceste represalii au acționat într-un context de profund șoc moral, confruntați cu dovezi ale răului pe care puțini oameni le-au mai văzut. Mitigă acest context responsabilitatea pentru încălcarea legilor războiului sau doar o explică? Primo Levi, reflectând asupra judecății morale în lagăre, a introdus conceptul de zonă gri, în care distincțiile clare dintre bine și rău se estompează sub presiune extremă. Represaliile de după eliberare pot reprezenta un alt tip de zonă gri, una în care universul moral normal a fost suspendat temporar în fața unei criminalități extraordinare. Omiterea acestor represalii din cea mai mare parte a documentației oficiale reflectă un disconfort colectiv față de aceste întrebări. A fost mai ușor să se concentreze pe atrocitățile naziste și pe procedurile legale ulterioare de la Nürnberg decât să se confrunte cu realitatea haotică și ambiguă morală a propriei eliberări. Istoricul Robert H. Abzug a surprins această ambiguitate. În momentul în care umanitatea și-a confruntat cel mai întunecat capitol, linia dintre justiție și răzbunare, dintre furie justificată și furie necontrolată, a devenit aproape imposibil de distins. Această ambiguitate etică continuă să rezoneze. Represaliile de la Dachau și din alte lagăre rămân o reamintire că principiile noastre legale și etice, cele mai prețuite, pot să se clatine când sunt confruntate cu răul în forma sa cea mai extremă. Ne provoacă să ne întrebăm dacă unele contexte justifică temporar abandonarea restricțiilor morale normale și, în același timp, ne avertizează asupra pericolelor de a face acest lucru. Șterși din înregistrări crimele pe care istoria a decis să le uite. Represaliile care au avut loc în timpul și după eliberarea lagărelor de concentrare naziste ocupă un punct orb aparte în istorie, simultan cunoscute și necunoscute, recunoscute, dar nediscutate.
spre deosebire de alte aspecte ale celui de-al doilea război mondial și ale Holocaustului, care au fost larg documentate și comemorate, aceste acte de represalii au dispărut în mare parte din conștiința publică și din narațiunile oficiale. Primul strat de eliminare a provenit din documentația militară oficială. Deși armata SUA a efectuat o investigație amănunțită asupra represaliilor de la Dachau, rezultatele au fost practic îngropate când generalul Patton a respins toate acuzațiile posibile. Raportul anchetei a fost clasificat și a rămas în mare parte necunoscut până a fost descoperit în arhivele naționale în 1991. Fără recunoaștere oficială sau consecințe, aceste evenimente nu au intrat semnificativ în registrul istoric militar formal. Au apărut tipare similare în alte locuri de eliberare. Arhivele britanice despre Bergen-Belsen se concentrează extensiv pe criza medicală și răspunsul umanitar, cu referințe minime la tratamentul membrilor SS capturați. Documentația sovietică despre lagăre ca Majdanek sublinia atrocitățile naziste, în timp ce înfățișa eliberarea ca un moment de justiție triumfală, mai degrabă decât o răzbunare haotică. Acoperirea mediatică a epocii s-a concentrat copleșitor asupra atrocităților propriu-zise: cadavrele, supraviețuitorii emaciați, camerele de gazare și crematoriile. Această focalizare era de înțeles, dat fiind impactul vizual și claritatea morală a acestor descoperiri. În contrast, represaliile împotriva personalului lagărelor prezentau o narațiune morală ambiguă, care complica imaginea aliaților ca eliberatori pur drepți. Margaret Bourke-White, una dintre cele mai remarcabile fotojurnaliste care a documentat eliberarea Buchenwaldului, a recunoscut mai târziu în memoriile sale că asistase la acte de răzbunare, dar a ales să nu le fotografieze. Unele lucruri, a scris ea, păreau private, chiar și în infern. Acest sentiment, că anumite acte, deși de înțeles, trebuiau să rămână nedocumentate, era comun printre martori. Cenzorii militari au întărit această viziune selectivă. Fotografiile eliberării au fost atent revizuite înainte de publicare în agențiile de presă, iar imaginile care îi arătau pe soldații aliați, participând sau asistând la represalii, au fost constant respinse. Narațiunea prezentată publicului sublinia salvarea și ajutorul umanitar, indiferent de evenimentele reale de pe teren. Politica postbelică a contribuit și ea la această memorie selectivă. Odată cu apariția războiului rece, narațiunile occidentale subliniau distincția morală dintre societățile democratice și regimurile totalitare. A recunoaște că soldații aliați au acționat uneori în afara legii, chiar ca răspuns la atrocitățile naziste, complica această narațiune. Era mai convenabil să se concentreze pe justiția formală de la Nürnberg decât pe justiția informală aplicată în lagăre. Primele studii despre Holocaust au abordat acest subiect cu prudență. Accentul academic inițial a fost pe documentarea crimelor naziste și pe înțelegerea modului în care acestea au fost posibile. Reacțiile supraviețuitorilor în timpul eliberării, inclusiv actele de răzbunare, păreau secundare față de această sarcină principală. În plus, mulți istorici evitau subiecte care ar fi putut furniza muniție negatorilor sau relativiștilor Holocaustului. Aceasta a creat ceea ce istoricul Michael Berenbaum a numit zone de tăcere în memoria Holocaustului. Aspecte ale istoriei, care, deși nu au fost exact negate, au rămas neintegrate în narațiunea largă. Represaliile din timpul eliberării constituie una dintre aceste zone. Istoricii militari au evitat în mod similar aceste episoade. În vasta literatură despre operațiunile celui de-al doilea război mondial, eliberările lagărelor de concentrare sunt menționate scurt ca misiuni umanitare, mai degrabă decât ca provocări militare și morale complexe.
istoriile standard ale unităților implicate: Divizia a 45-a de infanterie la Dachau, Divizia a 6-a, blindată la Buchenwald, Divizia a 11-a, blindată britanică la Bergen-Belsen. Menționează descoperirea atrocităților, dar rare ori abordează modul în care soldații au reacționat emoțional sau etic la acele descoperiri. Efectul combinat al acestor factori a creat un vid istoric în care represaliile existau fără context sau cadru moral. Când aceste incidente erau menționate, apăreau ca abateri izolate mai degrabă decât un tipar sistematic în locurile de eliberare, un tipar care dezvăluie multe despre reacțiile umane în fața atrocității. Această amintire selectivă a avut consecințe asupra înțelegerii noastre atât a Holocaustului cât și a eticii militare. Fără o recunoaștere adecvată a acestor evenimente, viziunea noastră asupra eliberării rămâne incompletă și ușor idealizată. Imaginile sterile ale supraviețuitorilor recunoscători îmbrățișând soldați aliați ascund realitatea complexă și dezordonată a reacțiilor umane în fața atrocității. În ultimele decenii, o istoriografie mai nuanțată a început să abordeze aceste lacune. Lucrări ale istoricilor precum Daniel Goldhagen, Robert Abzug și Deborah Dwork au inclus discuții despre represalii în narațiuni mai largi despre eliberare și consecințele acesteia. Muzeele și memorialele Holocaustului au inclus treptat perspective mai complexe, care recunosc întreaga gamă de experiențe ale supraviețuitorilor, inclusiv acte de rezistență și răzbunare. Poate cel mai important este că mărturiile proprii ale supraviețuitorilor, colectate de organizații precum Fundația Shoah și păstrate în arhive, au inclus tot mai mult relatări despre aceste evenimente. Pe măsură ce generația care a trăit Holocaustul îmbătrânește, mulți au ales să vorbească mai deschis despre aspecte ale experienței lor care înainte păreau prea controversate sau complexe pentru a fi împărtășite. Această dezvăluire treptată nu diminuează oroarea morală a crimelor naziste și nici nu echivalează actele momentane de represalii cu un genocid sistematic. Mai degrabă, recunoaște umanitatea deplină a celor care au suferit, capacitatea lor de furie alături de reziliență, de răzbunare alături de iertare, așa cum a scris supraviețuitorul Primo Levi. Nu suntem sfinți și nici filosofi. Umanitatea noastră include capacitatea de a face rău, la fel ca și de a face bine. A nega acest lucru înseamnă a nega ceea ce am învățat în lagăre. Represaliile de la Dachau, Buchenwald, Bergen-Belsen și din alte lagăre sunt mărturii ale complexității reacțiilor umane în fața răului extraordinar. Nici complet legitime, nici pe deplin de înțeles în afara contextului lor, reprezintă momente în care restricțiile normale ale civilizației au cedat temporar în fața unor forme mai primare de justiție. Pentru supraviețuitorii acestor lagăre, ocazia de a se răzbuna pe călăii lor, chiar și pentru scurt timp, a reprezentat mai mult decât o simplă răzbunare. A fost o recuperare a agenției după ani de neputință absolută, o declarație că nu mai erau obiecte de aruncat, ci ființe umane capabile de judecată și acțiune. Complexitatea morală a deciziilor lor reflectă situația imposibilă pe care au suportat-o. La 75 de ani după aceste evenimente, poate că acum le putem recunoaște fără teamă că facem astfel mai puțin clară judecata morală asupra crimelor naziste. Înțelegerea represaliilor din timpul eliberării adaugă profunzime înțelegerii noastre despre consecințele Holocaustului și ne reamintește că certitudinile morale se clatină adesea în fața răului extraordinar. În această recunoaștere se află o asumare mai completă și onestă a unuia dintre cele mai întunecate capitole ale istoriei.